Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care te afli, dar și ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore pe dragoste, bani, carieră, dar vreau să văd și care este surpriza pentru tine. Să vedem. Pentru dragoste, bani, carieră și care e surpriza. La baza pachetului avem 3 de bâte, regele de spade, nebunul. Simt aici o energie a unui bărbat care pur și simplu este înnebunit, nu știe ce să facă. A avut parte de un eveniment total surprinzător, iar acum pur și simplu încearcă să găsească noi oportunități. Încearcă să găsească tot felul de drumuri către tine. Pe de altă parte, văd o schimbare foarte mare legată de o instituție. Unii puteți avea legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Pe de altă parte, simt că cineva a luat o decizie radicală și pur și simplu în momentul de față se orientează după noi oportunități. În dragoste avem Împărăteasa, o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. În momentul de față văd că te apreciezi, te iubești foarte mult, ai foarte multă grijă de tine, ești conștient de valoarea pe care tu o ai. De asemenea, văd că ești o persoană căreia îi place să trăiască bine, îi place să se îmbrace frumos. Este și o perioadă aici în care, dacă e vorba de o relație, aici văd că aveți un proiect în comun sau cineva își dorește o familie. Simt o energie feminină. Persoana asta este ca o mamă pentru celălalt partener. Da? Hai să vedem. Wow! Faetonul, o legătură cu zodia Rac pentru unii dintre voi. Văd un drum pe care îl faci către un loc drag sufletului tău, poate mergi la un restaurant sau mergi să mănânci ceva. De asemenea, văd pe cineva care abia așteaptă să vină către tine. Te simți victorios, te simți bine în pielea ta. Văd că unii vă apreciați foarte mult, v-ați recâștigat încrederea în voi și luptați în continuare pentru asta. Însă văd și pe cineva care pur și simplu are nevoie de tine. Eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. În momentul de față, tu treci prin niște transformări foarte mari legate de viața ta personală, legate de dragoste. Pentru unii văd o relație la distanță, văd o relație matură, sănătoasă. O persoană aici care stă singură și care se gândește să facă un drum către tine. Sau cineva care vrea să te revadă. Roata destinului, dragilor, aici e clar o transformare uriașă care se petrece în momentul de față în viața ta personală. Fie că este o transformare pe care tu o faci la tine și acest aspect te va ajuta foarte mult în dragoste, însă văd un noroc foarte mare pe care tu îl vei avea. În legătură cu o persoană care așteaptă de mult timp să ia o decizie sau în legătură cu o decizie undeva la un drum lung. Să vedem despre ce este vorba cu roata norocului. Ce vrea să spună. Undeva la o vreme de seară pot fi niște discuții pe care le ai, fie în legătură cu oficializarea unei relații, fie undeva la o vreme de seară poți să cunoști o persoană nouă, într-un loc public. Da? Unii văd că ați vrut să vă eliberați de o situație toxică sau în continuare doriți acest lucru. Și uite, văd aici o schimbare, o discuție legată de un proiect comun, legată de un copil, legată de o închidere. Închiderea asta ține de o femeie sau femeia asta se gândește mult la o închidere. Poate e vorba de tine, că te gândești să nu te mai întorci într-un anumit loc sau într-o anumită relație. Hai să văd și o carte oracol pentru dragoste. Pace, liniște. Deci tu aici reușești să-ți câștigi pacea și liniștea.
Să vedem pe carieră și bani. Aici avem 3 de monede. Văd că lucrezi la un proiect într-un grup mai mic de oameni. De asemenea, văd că te afli într-o situație în care studiezi ceva, studiezi un nou domeniu sau poate chiar încă ești la școală, studiezi ceva, dar văd aici o bucurie, o reușită. Încep să studiezi energia banilor sau... Uite, 8 de monede și cu soarele. Deci, pentru tine aici văd foarte mult succes la muncă. Fie este o zi în care te simți bine, toată lumea râde, glumește. Pentru alții, dacă așteptați un răspuns de la un loc de muncă, acesta este pozitiv. Sau găsiți o oportunitate de a lucra într-un anumit loc. Pentru unii văd și o avansare. Da? Devii mai cunoscut, mai cunoscută. Poți avea o recunoaștere pentru un proiect pe care tu l-ai în desfășurare. Puterea este ceva ce îți va oferi o foarte mare încredere în tine. Foarte mare încredere în tine. Văd multe responsabilități pe care le ai aici, dar sunt responsabilități pe care tu reușești să le depășești. Pentru că, uite, eu văd prosperitate, văd fie un nou proiect, o siguranță mai mare pe care tu o ai. Dacă aștepți să rezolvi ceva legat de o sumă de bani, aici văd un răspuns pozitiv. Este ceva legat de un profesor, de un mentor. Este un moment în care tu începi să fii mult mai respectat de către ceilalți, în general în societate. Un câștig pe care îl poți avea în urma unui contract pe care îl semnezi, în urma unei înțelegeri pe care o faci. Și este ceva foarte drag sufletului tău. Poate discutăm despre un nou domeniu de activitate, un nou proiect, un nou loc de muncă. Pot veni bani din mai multe părți. Sau copilul îți poate solicita, știu eu, să-i cumperi ceva. Aici mai văd. Dar văd o veste foarte, foarte bună care apare. Pot fi vești care apar din mai multe locuri. Așa simt pentru unii dintre voi. Cuvinte frumoase de la mai mulți colegi. Și e cu bani. Repet, e cu bani. Să vedem și oracolul ce spune. Oracolul vorbește despre un proiect, exact, sănătate, abundență, devii o persoană respectată, cunoscută. Probabil aștepți un răspuns de undeva anume. E ceva ce ți aduce stabilitate. Fie că discutăm despre activități pe care le faci în viața de zi cu zi, nu e neapărat vorba de muncă, da? Cei care nu lucrați. Totul vă iese bine. Și hai să vedem surpriza, echilibrul, cineva se întoarce, cineva vrea împăcare, asta e surpriza. O legătură cu un săgetător pentru unii dintre voi. Surpriza este că tu aici vei face o legătură între niște idei. Da? De asemenea, văd un compromis care va reuși. Surpriza este de la o persoană care tot a evitat aici să facă ceva anume, a evitat o decizie. Pentru unii puteți să aveți două surprize. Ia să vedem. Surprize din două locuri. Sau surpriza va fi că va fi nevoie să alegeți voi pe cineva. Pentru că, uite, avem pajul de bâte, o legătură cu o nouă persoană, o nouă pasiune. Îți descoperi o nouă pasiune. Cunoști o nouă persoană. E ceva ce are legătură cu cineva care se comportă într-un mod mai imatur. Și pajul de cupe, asul de cupe. Ei, dragilor, aici poate să mai apară o nouă iubire sau o nouă pasiune și nu prea o să știți ce să faceți. E ca și cum e nevoie să vă ocupați de două lucruri în același timp, două persoane, două situații. Luna, toată situația se petrece undeva la o vreme de seară pentru unii dintre voi. Văd o conexiune cu zodia Scorpion, Rac sau Pești. Este o alegere dificilă, dificilă. Dacă știi că se poate să te împaci cu cineva, persoana asta să știi că se întoarce, dar nu văd că se întoarce cu gânduri serioase. Adică tot vrea să piardă timpul. Nu văd ceva stabil.
E ceva ce tu intuiești oarecum. Justiția, o legătură cu zodia balanță. Poate cineva suferă aici, vine și îți spune acest lucru și ia o hotărâre. Un rege de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Primești veste de la un bărbat și de la o femeie în același timp. Hai să vedem despre ce este vorba. Luna. Se îndeplinește o dorință aici. Cineva va încerca să intre iar în viața ta și să știi că nu va vrea să mai plece. Poate să fie o veste pe care o afli în legătură cu o persoană vicleană. Justiția. Uite, e un noroc foarte mare pentru tine. Cineva riscă aici, să știi, în legătură cu tine. Și afli un secret sau o vorbă în casa ta sau pentru tine. Uite, are legătură cu un final. Deci surpriza e că cineva foarte rapid pune punct la ceva anume. Și e aici o problemă de mult timp, da? Care, uite că se rezolvă ca prin minune. Hai să vedem ce spune și oracolul pentru tine. Wow! Din nou, sarcină, teamă. Poate să fie vorba despre un copil pentru unii sau despre un proiect, o nouă persoană, dar uite, eu văd noroc și abundență aici. Poate să fie cineva căruia este teamă de tine sau este teamă să vină către tine, dar face până la urmă acest lucru, își încearcă norocul. Surpriza chiar poate să vină pe partea financiară pentru unii dintre voi. E acest proiect de care vă este teamă și care chiar vă aduce bani sau vă aduce stabilitate. Hai să vedem și îngerii romantici ce spun. Spune că e bine să-ți deschizi inima, să primești și să oferi cea mai mare energie dintre toate. Energia iubirii. Văd un flirt, văd pasiune, atracție între voi. Cineva va face un efort pentru a menține această situație. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul abonează-te, butonul de like, funcții gratuite pentru toți. Poți distribui videoclipul sau să recomanzi canalul unei persoane dragi ție, m-ar ajuta enorm de mult și este absolut gratuit. Iar pentru cei care doriți să-mi susțineți activitatea, tot ce trebuie să faceți este să apăsați butonul alătură-te și acolo aveți toate detaliile cum anume o puteți face. Vă mulțumesc și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.